găsit! Avem acest BMW Z3, platforma E36, motor 1.9 M43. Mașina aceasta este a unui prieten și poate mulți dintre voi aveți acel prieten care, de când era el mic, și-a dorit o anumită mașină. În cazul acesta, acest prieten al meu și-a dorit Z3 și acest Z3 este al lui. Mașina are câteva probleme de rezolvat, dar astăzi ne vom concentra pe un lucru relativ simplu, înlocuirea bujiilor. Bujiile sunt exact deasupra galeriei de evacuare, așa că cel mai bine este să lucrăm când mașina este rece. Pentru a schimba bujiile, câteva lucruri sunt necesare. În primul rând, bujii. De un cricket, prelungitoare și o tubulară de 16 pentru bujii. Pe lângă asta o să avem nevoie și de o cheie dinamometrică pentru a strânge bujiile la cuplul de strângere recomandat de producător. Să începem. Pregătim tubulara și prelungitorul. Și cricketul. E suficient să slăbim bujia. După aceea o putem desface cu mâna. Aceasta este bujia veche. După cum se vede, electrodul nu este tocmai sănătos. Comparativ cu bujia nouă, electrodul vechi este deformat. O apropiem la mână. Apropiem bujia cu mâna. După care setăm cheia dinamometrică la 30 de Nm și o strângem la cuplu.
Acest zgomot înseamnă că bujia a fost strânsă la cuplu. Cheia dinamometrică scapă, face un click în momentul în care ajunge la cuplul setat. Aceasta a fost prima bujie înlocuită, mai avem încă 3. Și acum să vedem cum pornește. Motorul a pornit, merge bine. Check engine-ul din bord s-a stins. Legat de airbag ne vom ocupa mai târziu.